Creștinii ortodoxi se află în postul mare, care face parte din perioada liturgică a triodului. Această perioadă este compusă din 3 părți: perioada pregătitoare, postul mare propriu-zis și săptămâna Sfintelor Pătimiri, sau cum mai este numită în popor, săptămâna mare. Din perioada pregătitoare fac parte săptămânile încununate de Duminica Vameșului și a Fariseului, Duminica Fiului Risipitor și Duminica Izgonirii lui Adam și a Evei din Rai. Postul propriu-zis este format din săptămânile ce cuprind Duminica Ortodoxiei, Duminica Sfântului Grigorie Palama, Duminica Sfintei Cruci, Duminica Sfântului Ioan Scărarul, Duminica Sfintei Maria Egipteanca și Duminica Floriilor. Scopul postului este o refacere și o intensificare a relației sau comuniunii omului cu Dumnezeu. Postul nu înseamnă numai înfrânarea de la mâncare și băutură, ci și un constant efort spiritual de schimbare a felului omului de a gândi, simți, vorbi și de a se comporta în raport cu semenii săi în prezența lui Dumnezeu. Întrucât scopul postului este o refacere și o intensificare a relației sau comuniunii omului cu Dumnezeu, în această lumină a comuniunii trebuie văzute duhovnicește toate cele din jur, societatea și natura. În acest înțeles, Sfântul Vasile cel Mare precizează: dar, pentru ca postul să fie vrednic de laudă, nu-i de ajuns numai să ne înfrânăm de la mâncăruri. Trebuie să postim post bine plăcut lui Dumnezeu, iar postul adevărat este înstrăinarea de păcat, înfrânarea limbii, oprirea mâniei, îndepărtarea de pofte, de bârfe, de minciună, de jurământ strâmb. Lipsa acestora este post adevărat. În ele stă postul cel bun. Sinceritate în iubire, smerenie în relațiile cu semenii, stârguință multă pentru bine, duh fierbinte în credință, slujire lui Dumnezeu, nu idolilor sau duhurilor rele, nădejde cu bucurie, răbdare în suferință, rugăciune stăruitoare, ajutorare frățească, ospitalitate față de străini. Toate aceste virtuți sunt roade și lumini ale înnoirii vieții din școala postului adevărat, unit cu rugăciunea și cu fapta cea bună. Prin credință dreaptă și viețuire sfântă, creștinul răstignește în el patimile egoiste, mândria, lăcomia, lenea și celelalte. În acest înțeles, viața duhovnicească este asceză sau nevoință, luptă împotriva autosuficienței și a autoafirmării ca mulțumire de sine și ca laudă de sine. Săptămâna a doua a postului mare îndeamnă la stăruință și perseverare pentru a relua cu râvnă parcursul celei de-a doua etape a celor 40 de zile de post. Slujirile liturgice din această săptămână se reiau. Pavecernița nu mai cuprinde canonul mare, postul e mai puțin riguros, se adoptă regulile obișnuite de înfrânare, distingând între ele zilele de luni, miercuri și vineri, de zilele de marți și joi. Astfel, Sfinții Teodor Studitul și Simeon Noul Teolog își îndeamnă cu înflăcărare creștinii să nu se relaxeze, să nu se întoarcă îndărât, pierzând astfel toate virtuțile dobândite în săptămâna întâi, ci să arate mai multă râvnă și curaj pentru a străbate restul postului mare. Sfântul Simeon, Noul Teolog, afirmă: de aceea vă aduc aminte și îndemn iubirea și părințimea voastră să nu plecați îndeopște urechea la cel răuvoitor, nici să vă lăsați duși de obiceiul cel rău al lăcomiei nesăturate a pântecelui, nici să vă întoarceți înapoi spre îndelungata împlinire a poftelor celor rele, ci, așa cum am cinstit întâia săptămână a postului mare,
așa să cinstim și pe aceasta a doua, și așa mai departe și pe celelalte. Nevoințele săvârșite în timpul primei săptămâni sunt puncte de reper pe care creștinul trebuie să se silească să le mențină sau chiar să le depășească, căci nu există limită superioară în viața ascetică. Limita virtuții, spunea Sfântul Ioan Scărarul, este infinitul. Reluarea luptelor postului mare e ușurată totuși de bucuria după prăznuirii ortodoxiei. În această idee, Sfântul Ioan Scărarul afirmă: ca pe o bucurie de după sărbătoare primind fraților a doua săptămână a Făcătorului de lumină post, cu dragoste să lăudăm pe Hristos, din îndemn dumnezeiesc veselindu-ne. Bucuria de după prăznuire dă credincioșilor puterea de a-și relua ostenelile cu stăruință, căci răbdarea pe care o cere rugăciunea Sfântului Efrem este cerută atunci în chip cu totul special, pentru a păstra cel puțin ceea ce am dobândit și a ne angaja în stadiul sfânt al celei de-a doua săptămâni, care este în fond o imagine a postului mare perpetu al creștinului. Căci nu numai acum, spunea Sfântul Teodor Studitul, ci întotdeauna trebuie să vrem să avem această râvnă și luptă a înfrânării. Acest apel la perseverență se impune aici, dar el se aplică în realitate tuturor celorlalte săptămâni ale postului mare, săptămâna a doua fiind modelul lor în planul rubricilor liturgice și al temelor imnografice. Timpul postului mare este caracterizat în continuare ca vreme a pocăinței, în același fel ca și în săptămâna lăsatului de brânză și al primei săptămâni a postului mare, Dumnezeu fiind implorat în continuare să ne dea să traversăm oceanul postului mare pentru a ajunge să ne închinăm patimii și învierii Lui. Ca și în săptămâna întâi, o mare insistență pe postul duhovnicesc poate fi constatată în imnologie, mai cu seamă în idiomelele de la vecernie și de la utrenie, care îi sunt consacrate în întregime. Sâmbăta săptămânii a doua a postului mare, la fel ca sâmbetele următoare, cu excepția celei de-a cincea, este consacrată memoriei colective a martirilor și a defuncților, combinând în acest sens textele proprii triodului și troparele pe cele 8 glasuri cuprinse în apendicele său. Prin urmare, ea nu se mai deosebește de o sâmbătă obișnuită din ciclul liturgic anual, dobândind totuși o intensitate mai mare prin apropierea de sâmbăta morților și de cele 2 sâmbete legate de ea, precum și prin necesitatea de a cere rugăciunile mucenicilor și sfinților pentru a parcurge cum se cuvine postul mare. Perioada postului Sfintelor Paști este una specială și din punct de vedere liturgic. Este perioada în care se săvârșesc toate cele 3 liturghii ale Bisericii Ortodoxe: a Sfântului Vasile cel Mare, liturghia darurilor înainte sfințite și liturghia Sfântului Ioan Gură de Aur, cea mai des oficiată în cultul ortodox. În această săptămână, de luni până vineri, se oficiază cea de-a 3-a liturghie din cultul Bisericii Ortodoxe, liturghia darurilor mai înainte sfințite. După cum aflăm din liturgica specială a părintelui profesor N. Braniște, conform principiului pus de canonul 52 al Sinodului Trulan, ea se poate săvârși de regulă în orice zi din păresimi, în care vrem, sau trebuie să facem liturghie, cu excepția zilelor aliturgice, luni și marți din prima săptămână și vinerea patimilor, când nu se face nicio liturghie, și a zilelor când este rânduită una sau alta din celelalte 2 liturghii, adică toate sâmbetele și duminicile, joia săptămânii patimilor și Buna Vestirii. De obicei însă, în practică, ea se oficiază astăzi chiar și în mănăstiri, doar în zilele de miercuri și vineri, cu excepția vinerii din săptămâna patimilor, iar în celelalte zile numai luni și marți din săptămâna patimilor, în joia canonului celui mare, în săptămâna a 5-a, și la unele sărbători bisericești, dacă acestea cad
într-una din zilele de rând ale săptămânii. În concluzie, Biserica ne îndeamnă ca în a doua săptămână din postul mare să menținem intensitatea postului și să mergem cu nădejde și credință spre înviere.